Aha, deci acolo erai. Deci ați văzut că au venit de vrăjmași și ne-a invadat nava, ce ori fi. A, da, aici e super mega tare. Să te duc acolo de de ce a fost. Hei, a privit o armă nouă, ce frumos! Ce frumos am primit o armă nouă, ce bine, ce bine. Aha! Frate, ciudaților. Eu credeam că nu e viu. Yeah! Dispus să alerg în spațiu. Eu nu înțeleg cum alergă ăsta în spațiu. E foarte ciudat. Foarte bine sărăcuții de ei. Au murit. Bine. Asta nu pare de bine. Știu eu. Dar nu poate puri. Nu da se vor. Oh! Eu credeam că trebuie să împușc. Ajutor! De ăștia prevațuiesc, să vedeți că prevațuiesc. Supraviețuiesc. Corect, tată. Bine, femeie, ce facem? Sunt și aici vrăjmași din aia în viață. Sau nu erau? Nu erau. A, da, erau din ăștia așa. Și trebuie să duci la chestia aia, nu mai știu ce trebuia să fac. Bine, deci mi-amintesc că trebuie să facem ceva periculos la motorul ăla. Da, parcă trebuie să tragem în el. Trebuie să tragem în el, știu. O să vezi că trebuie să împușcăm. Dar ce vrea să facă ăștia? Eu nu înțeleg. O să vedeți că tipa asta o să moară. Ați văzut? A murit. Bine, deci s-a dus femeia. Ăștia ce trebuie să fac, eu nu mai știu ce să fac. Iau foc, aoleu, mie nu-mi place să iau foc. Bine, deci v-a plăcut? Da, a fost superb. Așteptați să vedeți aici cum e. O să vedeți că episodul ăsta e cam lungușor. Vedeți ce tare e. Cred că a căzut nava aia din cerul, știi? Cu oamenii aia, cu conașii aia de oameni. Sărăcuții de ei au murit chinuiți. Băi, de ce? Bine, deci de ce trebuie să alerg? Nu vreau să alerg așa. Așteaptă-mă, băi! Firar, bă! Bine, deci chiar a venit. Wow, bine, deci e chiar super tare. Nu vi se pare că e super mega tare? Da. Fugi, omulețule! Wow!
să te pierd. Așteaptă-mă. O să vedeți că a venit ăsta și m-a salvat. Băi, răule! Mai este până să termină episodul. La celelalte episoade o să vedeți Call of Duty 1 online. Doar trebuie să căutați jocuri cu împușcături și o să găsiți acolo Call of Duty 1 online, făcut de Antonescu Matei Alexandru. Stăm ca băieții și bem bere. Vedeți? O pune și tu camera mai... Da, așa. E perfect, e perfect. Bravo, tată, ești chiar un cameraman foarte bun. Bravo, Oh, mai așteaptă. Filmul să știți că nu e important. Că vă explică jocul. Vă scrie dacă nu puteți să dați A și să nu vedeți filmulețul. Înseamnă că e foarte important. Și aici e jumătatea misiunei. Mai un pic și se termină. E chiar super mega tare. Eu credeam că s-a stricat televizorul. Câine! Ce răcuțe câinele! Așa că e drăguț câinele. Uite ce drăguțe. Riley. Riley? Riley. Ce? Riley. Ce drăguț ești, băi drăguțule. Arată drăguț, dar e foarte periculos, ca Pikachu, știi? Pikachu arată super mega drăguț, dar e foarte periculos, ca ăsta. E ca un fel de Pikachu, doar că... B sau A, doar B. Nihi. Deci dacă vă place foarte mult Call of Duty, să dați like dacă vă place foarte mult Call of Duty 1. O să vedeți și alte episoade cu numai trăznăi și războaie. Va fi chiar plăcut și chiar amuzant. Nu vi se pare că cățelușul ăsta e cam drăguț? Dar să vezi cum atacă oamenii. Nie. Vreau să-i trag un pumn. Vreau să-ți trag pumn. Nie. Pumn. Hai, de ce te ratezi? Mă întreb, poți să-i trag în cap? Ai, fă treci cu credere. Vedeți, cred că afară. Uitați-vă afară. E, mie lene să mă uit. B. Hold. Cred că aici e război, că mă pune să apăs B. Dar zice că aici e război. E, cățelușul ăsta stă pe mașină, nu e cam frumos. Hei, ce faci? Nu! A fost o mare prostie, așa e? Du-te încolo de bui, eu merg cu încredere. Bebec. Dacă la ăsta să apăs B, că ăsta simte oameni. Dacă se oprește câinele, te oprești și tu. Deci e foarte simplu aici, adică dacă latră, înseamnă că sunt vrăjmași din ăștia.
A, deci ăsta dă cuțitul, bine. Ce drăguț sunt câinii. Așa-i? Ui! Era să cadă. Dar voi ați văzut câine din ăsta militare, am văzut câini polițiști. Deci că câinele se duce pe acolo. Ole! Cred că ai sud. Ah! Doamne, băi, asta ne. E, dacă trage în tine, n-are nimic. Ne că te-am văzut. Ah! Auci. E chiar de bă, armă? Armă, ceva? Uite, armă. Ăsta? Da, ăsta are mai mult gloanțe. Vedeți că acolo jos are gloanțe din ale. A dărâmat zidul de cărămizi la propriu. Auci. Lăsați-mă să trăiți, frate. Hai, da, bucățelușule, stai acolo jos, da? Că eu nu vreau să mori. Că e păcat de tine. Nie! O să stau aici și o să mi fie mai ușor, că o să văd din unde merg gloanțe. Bine, deci văd că e acolo. Hai, Doamne, că e... Care cu... Da, nu era cu noi, cred că. Hai, frate, că te-am văzut. Hai că a venit toată echipa. Așa că e drăguț. Echipaj! Echipaj, duceți-vă la toaletă. O, da, pe acolo e cam... What the heck? O, da, omori elicopterul ăla cu... What the heck? Nie. Cred că nu mai am. Ah! Nu uitați că e și elicopterul. Da, ăsta are mai mult. Ah! Ah! E, cred că mi-a tras elicopterul. Uite și elicopterul. Cred că a nimerit să stau acolo. Ne-a murit. Îți dai seama că dacă stai jos, unii cred că ești mort. Asta e o strategie foarte bună. Vezi, gata. Stai aici jos și nu te miști. Ce bine se respiră. Deci gloanțele astea vin de nicăieri. A murit, a murit. Nea, pot să dau bombă, wow. N-aduceți-vă acolo, da, știu. Uite-l și pe ăla. A murit. Mi-e frică de ăștia că a murit. Bombă, Știu că e bombă. Așteptă. Dacă v-a plăcut episodul ăsta, să reveniți și la alte filmulețe. Dacă v-a plăcut, v-am mai zis să dați like. Pe la revedere!